Cea mai izolată insulă locuită din lume. Ne-au așteptat aici cu flori. Nu cred! România. E periculoasă insula, nu vă așteptați, sincer. Da, așa arată insula Paștelui. E plină de definiția exotismului, clar! Bine v-am găsit! Cea mai mare pondere de mistere și taine din lume. Ion și-a luat atenție. Bună dimineața! Salutare tuturor din Chile! Ne-am teleportat din Peru. De fapt am luat autobuzul din Puno, Cusco. Din Cusco am zburat spre Lima. Și din Lima am zburat către Santiago de Chile. Am ajuns aseară, am stat o noapte aici, a fost doar o seară de tranziție, nu am ieșit nicăieri. Iar acum plecăm către insula Paștelui. Cred că în fiecare an ne-am promis să petrecem Paștele în insula Paștelui. Și Crăciunul în insula Crăciunului, în Christmas Island, dar se pare că nu ne-a ieșit exact cum ne-am dorit. O să facem, să spunem așa, pre-Crăciunul în insula Paștelui și probabil că Paștele în insula Crăciunului. Interesantă abordare oricum. Am luat decizia să zburăm către insula Paștelui în ultimul moment, să spunem așa. Am aplicat pentru viza de Bolivia și nu am primit răspuns în termen în cele 10 zile cât îți promit ei. Așa că ne-am reconfigurat traseul și mergem către insula Paștelui. Rapa Nui este considerată cea mai izolată insulă locuită din lume de Națiunile Unite într-un clasament recent, dar și una dintre cele mai misterioase și abia aștept să văd moai sau statuile uriașe de pe malul oceanului. Când spunem că e o insulă izolată, ne referim la faptul că se află la 3800 de kilometri de continentul sud-american și la aproape 2000 de kilometri de cea mai apropiată insulă locuită. Așadar ne așteaptă un zbor de 5 ore și abia așteptăm să ajungem la destinație. Soare, vară, palmieri, vegetație luxuriantă, pentru că mergem în Polinezia. E foarte multă lume la poarta de îmbarcare și asta pentru că e un singur zbor care operează zilnic din Santiago către insula Paștelui. Bun venit pe insula Paștelui! Ce vreme frumoasă de vară! Bate puțin vântul și nouă din avion, ne-a amintit de Hawaii. Da, de Bora Bora. De Bora Bora mai puțin. Salutul lor, Iorana, de fapt ne-a amintit de Morea și de Bora Bora, pentru că acolo era Iaorana. De obicei se zboară aici din Santiago de Chile sau din Papet, Tahiti. Aeroportul este foarte mic, există o singură bandă de bagaje. Aici nu ne-au verificat absolut nimic pentru că este zbor național. În schimb, la plecarea din Santiago a trebuit să prezentăm un formular. Dacă nu ai zbor dus-întors, nu ți este permisă intrarea în insula Paștelui. Din aeroport aflăm că aici există risc de febra dengue, Zika și chikungunya. Ne-au fost scanate bagajele. Iar acum trebuie să ne întâlnim cu șoferul de la cazarea noastră și am găsit-o. Hola! Ce drăguț! Ne-au așteptat aici cu flori, ca în Bora Bora, exact. Foarte frumos gestul să ne aștepte cu flori, chiar e o surpriză extrem de plăcută. Thank you is Maururu. Maururu. Hello is Iorana. Dar e cald! N-aș fi crezut că ne-am uitat pe prognoză și erau 22 de grade și am zis nu e bine. Dar e perfect, e foarte cald. Da. E umiditate și atunci se resimt mult mai multe grade. Iorana coe, tomahana poreco. Iorana coe. Nice! Cumpleaños feliz, happy birthday, Iorana coe. Și ne-am preluat apartamentul pe care l-am închiriat aseară pe ultima 100 de metri.
Sunt multe cazări aici, nu arată excelent toate, adică nu au hoteluri să ai de unde alege. Sunt câteva foarte scumpe. Da. Sunt hoteluri, dar sunt 1500 de dolari pe noapte. La asta mă refeream, că nu sunt hoteluri la 100, la 200, de exemplu, cum era un Bora Bora, să stai pe plajă și așa mai departe. Dar am găsit o opțiune bună, avem bucătărie aici cu un cuptor cu microunde, câteva ustensile, să ne gătim, chiuvetă, un frigider. Aici este baia, e destul de basic, dar mi se pare că e o opțiune bună unde să dormi și să te simți bine. Gazda noastră este din Belgia și s-a mutat aici acum 23 de ani. Înseamnă că e o insulă pe cinste dacă te muți din Belgia Aici. Apartamentul are și zonă de living, nu avem televizor, în schimb avem internet prin Starlink și sunt curioasă cum merge. Ion, ne faci un test? Da, acum încerc. Nu prea ne putem conecta la el, dar e ok, e o problemă oricum cu internetul aici, va trebui să ne cumpărăm o cartelă locală. Acesta este dormitorul, e foarte cald aici sus, vă dați seama, toată căldura vine sus. Dar avem o aerisire, plătim 110 dolari pe noapte fără mic dejun, micul dejun costă 15 dolari de persoană. Supernet în insula Paștelui? Nu cred! 13 mega upload! Wow, deci urcăm vlog de aici. Exact, gata, am avut inspirație bună că ne-am prelungit, ne-am luat inițial doar 4 nopți și am zis hai să stăm aici toate cele 7 nopți și nu ne mai mutăm. Bună dimineața din paradis! Cam așa arată insula Paștelui la primele ore. Ieri, vă spun sincer că n-a arătat deloc așa. A plouat, a fost furtună, a fost vânt, frig. Așadar, astăzi e momentul să explorăm această insulă. Nu v-am arătat statuia care străjuiește aici la intrarea în camera noastră, un fel de moai, varianta din lemn, paznicul nostru. Da, oricum arată interesant. Și o să vedem aceste statui în oraș astăzi, pentru că explorăm Hangua Roa, singurul oraș de pe această insulă, acum în prima parte a zilei. Și cam așa arată o străduță lăturalnică, foarte aproape de centrul orașului, case în partea stângă, șoseaua aici în partea dreaptă, apoi case, cocoși, căței, garduri din piatră vulcanică de felul acesta, banane, tot felul de fructe exotice, palmieri. Și astăzi bate vântul, dar e cald, e plăcut. Ieri a fost cumplit, foarte schimbătoare și ciudată vremea aici. Vă spuneam că Hangua Roa este singurul oraș de pe această insulă, care, apropo, e mică, măsoară 25 de kilometri lungime și 12 kilometri lățime și numără 5.000 de locuitori, dintre care 90% sunt concentrați aici, în orășelul ăsta în care ne aflăm noi. Sunt multe restaurante aici, multe magazine cu tot felul de produse, găsești de toate, multe outleturi, saloane de înfrumusețare, tehnică, rent-a-car-uri, cafenele, patiserii. Arată foarte bine, păstrează oarecum din spiritul acesta polinezian, adică are aspectul acesta insular. Și după cum vedeți, într-o zi de luni nu e foarte multă lume pe stradă, de regulă sunt localnici și câțiva turiști rătăciți. Dar sper că ați observat abundența de flori și de palmieri. Sunt niște domni aici care vând pește și statui, moai. Moai. Curryman, curry man, fisherman, farmerman. Ah, ok, a lot of things. Beautiful woman, Ukraine, I come in. Here? Yes. Ah, ok. House, big, and farmer. 2 săptămâni pentru a realiza acest moai din lemn. 2 weeks for carving, and 2 generations for planting, for ground forest. Ah, What kind of fish is this? This is Danue. Now it's small. And 2 hours more, next many. domnii pescuiesc peștele folosind plasa de acolo din mașină. Oh, foarte interesant și ăsta. Woman. Woman, boy. Man, woman. Bărbatul și femeia moai. 800 de dolari costă această statuetă, e foarte frumoasă. Eso? 1000 de dolari.
Gracias! Soy de aquí! Am venit acum să ne închiriem mașină pentru că e cam singura variantă. Mă rog, una dintre variante ar mai fi bicicleta și scuterul, dar care costă aproape la fel. Adică un scuter, de exemplu, pe zi ar fi fost $45 americani, în timp ce, într-adevăr, ai nevoie de permis categoria A, iar o mașină ne costă $50 pe zi. Cu bicicleta e un pic complicat pentru că, de exemplu, gazda noastră ne-a spus că nu e o variantă bună, sunt foarte mulți cai sălbatici pe insula asta și foarte mulți câini și foarte multe vaci. Și te miri că ies de undeva dintr-un tufiș și te sperii și te poți accidenta. Asta e valabil și pentru scooter. Nu e deloc sigur pe insula asta. Chiar alaltăieri când am ajuns aici, gazda noastră ne-a spus că a fost un accident mortal. Un turist a murit pentru că a intrat într-un cal sau ceva de genul ăsta. Wow! Da, e periculos. E periculoasă insula, nu mă așteptam, sincer. Tocmai vă spuneam că e o insulă mică, dar ea a fost transformată în fermă în momentul în care Chile a preluat-o prin anii 1800 și probabil că de asta sunt foarte multe animale. Asta este mașinuța, e perfectă, perfectă. Culmea este că nu există asigurare sau opțiune de asigurare, nicio mașină de pe insula Paștelui nu are asigurare. Așadar, țineți-ne pumnii să fie bine. Nu se vinde doar pește aici, ci sunt tot felul de legume, de exemplu dovleci, ceapă, cartofi, roșii, toate crescute pe această insulă. Să înceapă, cu alte cuvinte, aventura insula Paștelui. Și am găsit primul moai, de fapt primii 2 moai de pe această insulă. Sunt amprenta, sunt semnătura acestui loc și astăzi nu o să filmăm siturile în care îi găsim, dar inclusiv aici în oraș pot fi admirați. Wow! Ce frumusețe și ce poveste interesantă au! Ei sunt doar 2 dintre cei peste 800 de moai cât se găsesc pe insulă. Ne aflăm în continuare în orașul Hangaroa, iar acum am venit să admirăm puțin oceanul, Pacificul de Sud în care ne aflăm noi. Efectiv, suntem înconjurați de ape in the middle of nowhere sau în mijlocul oceanului mai degrabă. Aici e o plajă în față, cred că mergem să o vedem. Nu vă imaginați ce energie are acest loc. Dar o energie aparte, e o insulă vulcanică, așa cum vă spuneam și adineauri, e învăluită în mistere, în legende, care nici măcar astăzi nu au putut fi deslușite. E specială de-a dreptul. Sunt foarte puternice valurile aici, e un loc nemaipomenit pentru iubitorii sporturilor nautice, în general pentru surf. Și am înțeles că e și unul dintre cele mai bune locuri din lume pentru a observa viața marină, pentru că apa este cea mai limpede de pe planetă. Și vedeți că aici în față apa este foarte mică, e un fel de piscină, chiar e și amenajată încât să intre oamenii, probabil să facă baie. Valurile se opresc undeva acolo unde sunt roci. Piscină naturală, da. Probabil la fel ca și noi vă întrebați de ce insula Paștelui, de unde această denumire? Ei bine, exploratorul olandez Jacob Rovengen descoperea în aprilie 1722, chiar în duminica de Paște, o insulă mică în sud-estul Oceanului Pacific, pe care avea să o denumească insula Paștelui. E considerată în zilele noastre cea mai izolată fâșie de pământ locuită de oameni, sub forma unui triunghi format din 163 de kilometri pătrați de rocă vulcanică, a cărei denumire polineziană este Rapa Nui și se traduce Marea Vâslă. Primii oameni au ajuns pe insula Paștelui prin anii 700-1100 după Hristos, tocmai din Polinezia, cu caiacul și au denumit acest teritoriu Tepite-o-Tehenua, adică buricul pământului. Se spune că polinezienii erau navigatori foarte iscusiți, se orientau după constelații, după nori, curenți marini, zborul păsărilor, drumul broaștelor țestoase, după vânt și culoarea apei. Cert este că expeditorul de origine olandeză spera să găsească aici continentul Terra Australis, dar cum a găsit doar o insulă
plină de monoliți și de oameni needucați, nu a prezentat un interes și și-a văzut mai departe de călătorie. Mai târziu, în anul 1888, insula Paștelui a fost anexată statului Chile. Datele istorice, ce datează din anul 1877, ne spun că pe insulă populația ajunsese la un minim istoric, 111 persoane. Principalele cauze ale decimării populației indigene au fost bolile aduse de europeni, dar și comerțul cu sclavi. Limbile oficiale vorbite pe insula Rapa Nui sunt spaniola și Rapa Nui, iar grupurile etnice predominante sunt Rapa Nui, europenii, bineînțeles, și amerindienii. Tot pe insula asta sunt puncte panoramice unde poți opri și admira împrejurimile, oceanul, coasta. Iar acum vedem orașul Hangaroa, cel din care venim noi, inclusiv aeroportul. Se vede pista, undeva în partea dreaptă este aeronava care se pregătește să decoleze la ora 3 acum, către Santiago. Îmi dau seama că pe măsură ce ne îndepărtăm de oraș, nu mai e atât de exotic, e oarecum arid, am văzut foarte multe văcuțe, interesantă vegetația, tot felul de arbuști pitici și, bineînțeles, se văd vulcani, se văd tot felul de dealuri. Bate vântul! N-am exagerat cu nimic când am spus că peste tot sunt puncte panoramice, dar uitați-vă unde am ajuns! Să vedem craterul unui vulcan! Nu am văzut în viața mea un asemenea crater incredibil cum arată. S-a creat o adevărată delta, acolo sunt tot felul de insulițe care plutesc pe apă, pline de vegetație, wow! Și undeva în spate se vede oceanul. Ne spuneau cei de la închiriere auto că anumite zone, cum ar fi cele de aici de sus, se închid începând de mâine pentru că va sufla vântul cu foarte, foarte mare putere. Dar, repet, nu am văzut niciodată așa ceva. Este pentru prima oară când văd un crater de forma asta. Ranocau este cel mai mare crater vulcanic de pe această insulă. Erupția lui, care a avut loc în urmă cu 2,5 milioane de ani, a dus la crearea acestei insule fabuloase pe care ne aflăm și noi. Are un diametru de 1 kilometru și o înălțime de 324 de metri, iar acolo jos este plin de stufăriș, de totora, exact ce am găsit și în Titicaca. Până nu de mult, laguna asta reprezenta sursa de apă potabilă pentru locuitorii insulei. Doamne, dar vin niște rafale atât de puternice încât am impresia că o să ne ia pe sus și o să ne arunce în laguna asta. Fabulos, de altfel, acest crater și e unul dintre cele mai importante obiective ale insulei.
Da, așa arată insula Paștelui, e plină de cai sălbatici, de vaci și de câini. Orașul este împânzit de câini și am fost maidanezi, evident, și am fost atenționați de gazda noastră să avem mare grijă pentru că pot deveni agresivi. Sunt purtători de boli. Sunt periculoși, asta e clar. Ideea este că eu aveam în minte o imagine a insulei Paștelui total diferită, adică un fel de Hawaii, să spun, un fel de Morea, dar nu. Vedeți voi că e extrem de diferită și frumoasă pe alocuri. Diferită, da, superbă. Are personalitatea ei și e normal să fie așa. Dar sunt ferme aici în zona asta, suntem destul de sus. Sigur, întâlnirea cu moai este, cred că, cea mai așteptată experiență de pe insula Paștelui. Nu o să aibă loc astăzi. Prelungim suspansul. Desigur, revederea cu plaja, cu palmierii, cu oceanul au jucat un rol prioritar în toată această ecuație. Wow, ce frumoasă e intrarea și ce frumoasă e plaja, oarecum neașteptată, având în vedere ce am văzut noi astăzi, adică foarte multe roci vulcanice, cratere, vulcani, ferme și nici de cum nu credeam că vom găsi o plajă cu nisip alb. Definiția exotismului, clar! Sunt zeci, sute de cocotiere aici, superbă imaginea. Sigur că trebuie să avem grijă pe unde ne deplasăm, să nu ne cadă o nucă de cocos în cap. Și undeva în partea dreaptă vedem moai. Se pare că nu o să așteptăm chiar atât de mult. Wow, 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 wow! Ce frumos arată! Peisajul din față se bate cu cele văzute în Morea, în Hawaii. Cu ocazia asta aflăm și răspunsul. Da, insula Paștelui este o destinație de plajă. Veniți aici, vedeți statuile, dar puteți face și plajă. Și mânca un pește bun, fructe de mare, pentru că mâncarea este senzațională, o să vedeți diseară. Absolut, nu e o destinație doar pentru cei ce iubesc misterele, istoria, pentru că insula Paștelui e împânzită de situri arheologice, ci și pentru cei ce iubesc plaja. Dovada e în fața noastră. Plină de surprize insula asta. Sunt foarte mulți oameni în apă, văd aici. Nu sunt valuri, e extrem de plăcut. Ce bijuterie! Apropo de ultimul nostru vlog din Peru și penultimul postat pe canal, eu nu mai țin minte când ne-au cântat doamnele de pe insulele plutitoare din Uros, vamos a la playa, oh, oh, am ajuns la plajă. Până una alta, hai să vedem statuile, zic eu, pentru că stau acolo și păzesc această plajă. Stau cu spatele către plajă, din câte îmi dau seama. Nu exagerez cu nimic când spun că este un loc perfect. Avem moai, avem apă turcoaz, nisip alb și palmieri. Wow, wow, wow! Bine v-am găsit, dragi moai! Impresionanți! Nu aveam un plan să filmăm în vlogul ăsta vreuna dintre aceste statui, dar pentru că ne-am ieșit în cale, vi le arătăm. O să vedeți în vlogul viitor toată povestea lor și tot ce reprezintă ele pentru această insulă și o să vedeți locurile iconice care iau în centru pe acești moai care au pus insula Paștelui pe harta lumii. Atât pot spune, sunt fără cuvinte, impresionanți. Pe scurt vă spun că aceste figuri moai îi reprezintă pe strămoșii
triburilor care au locuit în trecut aici pe Rapa Nui. În medie, o astfel de statuie măsoară 4 metri înălțime și 14 tone greutate, cât 2 elefanți din Africa la un loc. Fascinant, pur și simplu să te afli în fața lor, să admiri cu câtă precizie au fost realizate ele și păstrate aici, pentru că vedeți și voi, fenomene naturale sunt, ploi, furtuni, vântul este foarte puternic și cu toate astea au rezistat. Nu există scrieri sau nu există dovezi ale modului în care au fost ele transportate și așezate în anumite puncte importante ale insulei, pentru că cercetătorii zilelor noastre au spus că aveau nevoie de o macara specială pentru a transporta astfel de pietre, astfel de stânci până la urmă, tocmai în punctele în care se află astăzi. În acele vremuri, tehnologia nu era atât de avansată și abia acum mi-am dat seama că anul 2023 a fost anul în care am împlinit câteva visuri importante. Piramidele din Egipt, Machu Picchu și acum insula Paștelui. În cele 3 momente ale călătoriei noastre am avut și respectiv avem acum în fața ochilor o filă importantă și fascinantă de istorie. Ce lume plină de semnificații, de credințe, de superstiții, de sens trăia în acele vremuri. Nu degeaba, de-a lungul timpului, cercetătorii au afirmat că aici există cea mai mare pondere de mistere și taine din lume. Ahunau se numește tot acest loc magic de-a dreptul și, de fapt, aici a luat naștere insula Rapa Nui sau insula Paștelui. Pe această plajă ar fi ancorat primul rege care a plecat tocmai din Polinezia, Arihihotu Matua. Apropo, această pălărie se numește Pucao și vedem că 4 dintre moai încă o au intactă pe cap, deși diferă puțin forma dacă vă uitați cu atenție. 3 moai se pare că în timp și-au pierdut-o. Faptul că ei sunt poziționați cu spatele la ocean simbolizează protecția pe care o oferă insulei și locuitorilor ei. Multe sculpturi, mulți moai au dispărut de pe insulă, fie au fost furați, fie au fost distruși de numeroasele războaie civile care s-au purtat aici. Toate astea înainte ca insula să fie declarată parte din patrimoniul UNESCO în anul 1995. Îi lăsăm în urmă pe cei 7 protectori ai plajei Ananeca și ne mutăm către următoarea statuie, următorul moai, care e aici undeva în partea stângă și arată total diferit. Sigur, sunt mai mulți monoliți aici de mici dimensiuni, dar ne-a atras atenția acesta, care arată mai degrabă precum un cap de extraterestru. Uitați-vă puțin, are ochii foarte mari și cumva împinși în spate. Oh, da! Și de la plajă am hotărât să ne abatem puțin, să mergem pe acest drum care nici măcar nu e asfaltat, care ne va duce către ocean, probabil. Nu vrem să ne ducă către ocean, clar, ci către un punct panoramic, probabil. Nu e chiar o plajă, cea la care am ajuns noi, ci mai degrabă o fermă. Sunt mulți cai în partea stângă și multe văcuțe în partea dreaptă, dar ne oferă o altă perspectivă asupra oceanului, asupra stâncilor din jur, asupra micilor insulițe, care apropo se numesc Motu și vedeți că sunt așa pâlcuri de roci vulcanice aruncate efectiv în apă, iar undeva în partea dreaptă e un alt vulcan de unde se aducea pe vremuri roca vulcanică pentru a construi celebrii moai. În următorul vlog ajungem și acolo. Wow, valurile sunt într-adevăr uriașe.
Adevărul e că n-am mai mers niciodată spre plajă pe cărare și să fim înconjurați de cai. Și nu sunt 2-3, sunt câteva zeci. Incredibil, ce valuri uriașe! Ce culori, wow! câte culori! Și câte culori aici, este solul roșiatic, vedeți? Albastrul oceanului, s-ar putea să vedem plaja sau nu, s-ar putea să vedem o plajă undeva acolo. Dacă tot nu am văzut caii sălbatici la Letea, îi vedem aici, în insula Paștelui. Chiar e o plajă aici în față, eu credeam că o să vedem Anachena de pe partea cealaltă, dar mă rog, seamănă, e inaccesibilă, nu avem cum să ajungem, doar să urcăm acele pietre, dar nu prea pare sigur traseul. Și chiar aici se află un crematoriu ancestral foarte interesant. Vedeți că șefii triburilor, oamenii de seamă ai comunității, aveau parte de ridicarea acestui moai și erau îngropați sub el, iar probabil oamenii de rând erau incinerați și, cine știe, cenușa lor aruncată în ocean. Câte mistere ascunde insula asta și probabil că nu le vom afla niciodată. Am revenit în oraș pentru prânz și vreau să vă spun că am revenit la vară, adică aici e cald, nu mai bate vântul atât de tare, deși dacă ne uităm pe mai multe site-uri unde putem vedea vremea în insula Paștelui, fiecare îți spune altceva. De exemplu, telefonul ne spune că vântul bate aici cu 37 de km pe oră, pe o altă aplicație aflăm că e norat, că nu e soare, că nu e vânt și pe o altă aplicație aflăm că e soare, e senin, e bine. Așadar, nu știm care are acuratețe bună, că nu... Cea care spune că e senin. Am venit la un restaurant renumit pentru ceviche, se pare că se mănâncă cel mai bun ceviche de pe insulă, Macona se numește, și începem cu o limonadă regulamentară. Gata, a venit mâncarea, bineînțeles că mi-am luat ceviche, arată foarte bine, porția este uriașă, a venit cu acești cartofi dulci prăjiți, în coajă. Aproape totul vine cu cartofi dulci, fie prăjiți, fie la cuptor, sunt extraordinari. Haideți să vedem acest ceviche cum e, dacă diferă mult de cel mâncat în Peru. Foarte diferit. Are mult mai multă ceapă, nu se simte lime-ul. În schimb, simt o aromă de ulei de măsline, dar e foarte bun, foarte gustos. Are și puțin cilantro, cred, pătrunjelul lor, dar este nemaipomenit. Evident că aici poți să mănânci pește de 3-4 ori pe zi, adică oamenii din asta trăiesc după turism, din pescuit. Foarte bun. Dar ce și-a luat Ion, că arată extrem de bine. Ion și-a luat, atenție, steak cu fructe de mare, dacă ați văzut așa ceva, și piure din cartofi dulci. O spunea și Andreea. Steak de vită? Da, e steak de vită. Totul conține fructe de mare sau pește. Foarte gustos. Bineînțeles că Chile e renumită pentru carnea de vită în întreaga lume. Curcubeu pe cerul gurii, sincer vă spun. Foarte, foarte bună această mâncare și multă, după cum vedeți. Aici, în America de Sud, se mănâncă foarte, foarte bine. Peru, Chile, cam aceeași treabă. Voiam să spun că n-am mai mâncat de mult timp așa ceva bun, dar și în Peru s-a mâncat excelent. Da, deci chiar vă recomandăm, dacă ajungeți aici pe insula Paștelui, e un restaurant cu o notă foarte bună pe Google, pe TripAdvisor, pe toate platformele, și am plătit pentru 2 băuturi și 2 feluri principale. Porțiile, ați văzut și voi cât de generoase au fost, $43 americani, în care este inclus și bacșișul, pentru că întotdeauna îl includ pe nota de plată 10%. Și e 10%, da. Altfel ar fi fost aproximativ $40. Yummy! Să ne continuăm călătoria prin insula asta fabuloasă. Se vede cu alți ochi atunci când ești sătul, ai mâncat bine, ai băut o limonadă bună cu legume, cu lămâiculese de aici din copac. Da, fabuloasă insula Paștelui și plină de surprize. Comparativ cu Morea, cu Bora Bora sau cu Hawaii, alte insule din Polinezia sau cu Noua Zeelandă, aici se mănâncă mult, bine și la prețuri accesibile. Da, nu ne așteptam. Având în vedere că e cea mai izolată insulă locuită din lume, cea mai izolată fâșie de pământ locuită din lume, ne așteptam ca prețurile să fie mai mari decât în Polinezia franceză și mai mari decât în Noua Zeelandă, dar sunt corecte și ne-a plăcut foarte mult. Hai să mergem la următoarea destinație de senzație.